Când vorbim de bani și de viitor, România este altfel. O Românie de azi pe mâine. Cheltuim mult, impulsiv și prost. Nu avem planuri pentru pensie, deși ne este clar că nu ne vom putea întreține din banii primiți de la stat. Concluzia la care trebuie să ajungi este că nu ai pe cine să te bazezi decât pe tine însuți. Nu economisim nici atunci când ne-am permite să o facem. Într-o fază de supraviețuire nu prea economisești. Peste jumătate dintre români nu ar putea supraviețui mai mult de 2 luni din economii dacă mâine și-ar pierde locurile de muncă. N-avem încredere în bănci, dar suntem fruntași la jocurile de noroc și investiții în criptomonede. Asta are, asta n-are, iau pe aia marcatoare. Suntem o națiune a extremelor, dominată de frica excesivă față de viitor și mirajul câștigurilor peste noapte. Să învățăm pe oameni să investească banii, domnule catolici. Felul în care cheltuim, economisim și trăim astăzi încă este influențat de cozile și frigul din anii 80. Șocul Revoluției, inflația, devalorizarea și șomajul din anii 90, schemele piramidale precum Caritas și FNI, creditele cu buletinul, crizele imobiliare și austeritatea girată de FMI. Toate salariile vor fi afectate cu 25%. Toate au modelat România în care trăim astăzi. Aceeași România a contrastelor, în care trăim mai bine ca niciodată. România se află probabil în cel mai bun moment economic probabil din istorie. Dar la fel de prost ca întotdeauna. E un trai în care îți măsori fiecare bănuț. În care ne raportăm mereu la alții. Dacă nu te descurci, nu ai cum să fii mai comos decât ceilalți. Dar nu învățăm nici din greșelile lor, nici din ale noastre. Pentru că oamenii sunt naivi. Naivi. Și toate acestea ne dictează relația cu banii și cu propriul viitor. Deficitul de economisire pe care îl are România față de țările relevante din Europa Centrală este între 50 și 60%. Gradul de economisire ar trebui să se dubleze aproape ca să recuperăm decalajul. În România însă, banii albi pentru zile negre rămân un obiectiv greu de atins. Aproape 40% dintre români sunt complet vulnerabili și expuși sărăciei, conform datelor McKinsey România. Ei n-au niciun ban pus deoparte, în timp ce alți 21% ar putea trăi cel mult 3 luni din economii dacă mâine și-ar pierde locul de muncă. Informație de ultimă oră, scumpirile bat noi recorduri, rata inflației a ajuns la 14,5%. Începutul lui 2022 ne-a arătat ce înseamnă această vulnerabilitate. O înlănțuire de crize globale s-a împletit cu specificul românesc. Facturile la gaze și curent s-au triplat, benzina costă dublu față de acum 4 ani. Inflația galopantă ne amintește de anii 90, când oamenii cumpărau casetofoane și pantofi pentru a rămâne totuși cu ceva concret, în timp ce banii se devalorizau. Dosirea în vederea speculei, un fenomen obișnuit pentru o economie bolnavă, neproductivă, de tranziție. Ieri am fost, n-am fost niciun pantof aici, n-am cu ce mă încălțau. S-ar putea să fie posibilitatea ca oamenii să vadă în investiția în încălțăminte o investiție sigură. Pentru că toată lumea se așteaptă la o devalorizare a leului, la o micșorare a puterii lui de cumpărare, fapt pentru care s-ar putea ca să fie un fenomen de stoc la domiciliul fiecăruia. În anii 90 a fost o bulversare socială de proporții rar întâlnite în istoria unei țări. Inflația ajunsese la un moment dat să fie aproape de 300%, ceea ce înseamnă că toate economiile au fost șterse imediat. Și astăzi, ca și atunci, majoritatea dintre noi trăiesc de pe o zi pe alta. Avem pensionari cu pensie mică, nu? 1000 ceva de lei. Sau avem peste 1 milion de angajați cu salariu minim pe economie. Nu poți să spui că ei au un trai decent în România. E un trai în care îți măsori fiecare bănuț. Da. Dacă mă uit psihocultural, România încă se află în faza valorilor de supraviețuire. Într-o fază de supraviețuire nu prea economisești, adică abia ai ca să faci cheltuielile legate de ceea ce ai nevoie. Însă neputința de a economisi, care ne pune acum în pericol viitorul, nu vine doar din lipsa banilor. Multe dintre resorturile care ne fac să spunem că nu avem sunt psihologice și moștenite. Sărăcia în care au trăit părinții noștri și lipsurile pe care ni le amintim ne blochează. Sărăcia este o boală mentală.
Pentru o persoană care se naște și crește în sărăcie, dezvoltarea sa cerebrală și a mecanismelor sale mentale este diferită. Acești oameni realmente nu pot să economisească. Pentru oamenii aceștia nu există mai târziu. Creierul impulsiv este un creier care trăiește în prezent. Aceste persoane nu au încredere că vor avea un viitor într-un fel. Cei dintre noi care se gândesc la viitor o fac cu frică. 90% dintre salariați sunt convinși că nu vor putea trăi decent din pensie, însă nu au un plan concret prin care să se pună la adăpost. Nu trebuie să mai fii extrem de sărac pentru a nu mai avea încredere că la pensie vei avea o pensie. Temerile lor sunt confirmate de pensionarii de azi. O treime dintre ei spun că sunt forțați să lucreze în continuare pentru a se putea întreține, iar aproape 80% sunt de acord că pensia nu acoperă un trai decent. Fiecare dintre noi probabil că avem exemple în familie, dar sondajul ne confirmă că doar 20% dintre pensionari susțin că își pot menține stilul de viață pe care îl aveau înainte de pensie. Restul fie primesc ajutor din partea rudelor ca să-și mențină stilul de viață, fie au un stil de viață mai scăzut decât îl aveau când erau în câmpul muncii. Mulți dintre noi suntem astăzi responsabili pentru traiul decent al generațiilor de sacrificiu, care au îndurat frigul și cozile din anii 80, apoi neputința din anii 90, cu speranța unui viitor mai bun pentru noi. Deci eu mi-amintesc ca un coșmar, mă scolam la 5 dimineața să mă duc la coadă la lapte și la iaurt, că aveam copii mici, îți lăsai sticlele câteodată pe acolo. Soția mea cu fata făceau cu schimbul când se audea că s-a băgat carne la măcelărie. Deceniul 81-89 a fost cumplit pentru români. O populație care a suferit privațiuni incredibile, greu de imaginat pentru sfârșit de secol 20. Și apoi a venit democrația. Tranziția a izbucnit violent și a uitat parcă să se mai termine. Noua lume a început cu încă un deceniu de chin și a adus cea mai dură lovitură economică încasată vreodată de populație. Pierderile de atunci au dat tonul unei relații toxice, de frică și apoi de dependență între români și bănci. Toată lumea avea ceva bani eventual sub formă de economii la cec. Înainte de 89, asta era singura formă de plasament financiar pe care o avea accesibilă toată lumea și la începutul anilor 90 cam tot asta rămăsese situația. Aurelian Dochia a fost, în timpul comunismului, cercetător în cadrul Institutului de Economie Națională al Academiei Române. Imediat după Revoluție, a fost ales membru în adunarea deputaților, iar în 1993 a devenit președintele Autorității Naționale pentru Privatizare. Deci tot ce a fost economie la cec a fost șters. A fost un șoc foarte mare. Nu știm câți erau care aveau bani la saltea. Pentru că bănuiala mea este că o bună parte din economiile din momentul ăla nu erau vizibile. Citim uneori în presă descoperiri că într-un sat undeva o bătrână s-a descoperit când a murit că avea salteaua plină cu bani, fără îndoială că ăia au fost, dacă au fost așa, au fost niște bani pierduți. Leul își pierdea valoarea de la o oră la alta, însă românii se uitau cu speranță la jurnalele televiziunii libere. Lumea le fusese răsturnată peste noapte, dar scumpirile, cozile la benzinării și rațiile la mâncare anunțate încă din ianuarie 1990 arătau că totuși unele lucruri rămăseseră la fel. Noi suntem brașoveni și ca tot poporul stăm ore întregi în fața televizoarelor și a aparatelor de radio să vedem și să auzim vești noi, legi noi pentru îmbunătățirea vieții populației. La noi nici urmă de mezeluri, nici urmă de brânzeturi, lactate sau ouă. Rațiile reintroduse din 8 ianuarie 1990 sunt necorespunzătoare. Un prim popas la magazinul alimentar numărul 46 din cartierul Steagul Roșu. De 3 săptămâni de zile, în fiecare zi, la ora asta venim acasă și nu găsim nimic în alimentara. Aveți ceva în mână? O plasă goală, care o plimb și merg cu ea acasă tot goală.
Adică înțelegem, suntem într-o criză economică normal, nu? Dar totuși 10 ouă, oare e posibil? Câte ouă îi dai la un copil? Dacă își cere un copil 2 ouă să le faci, nu, îți dau numai unul. Trebuie să avem răbdare. Tot cu răbdare, dar slăiți de puteri, românii asistau la prăbușirea industriei moștenite din comunism. Închiderea rând pe rând a fabricilor ducea șomajul la cote record. În primul rând, oamenii și-au pierdut locurile de muncă. În primii ani, ca urmare a acestor reașezări, să zicem. În deceniul 90, așa numită tranziție nesfârșită, că toată lumea era epuizată de atâta tranziție și luminița promisă de la capătul tunelului nu se mai vedea. Experiența majorității oamenilor a fost traumatică. Cred că, în mare măsură, acest traumatism al trecerii dintr-o formă într-alta a existenței sociale era inevitabil. Haosul tranziției s-a prelungit mai mult decât trebuia din cauza unei serii de eșecuri și lovituri politice. Foarte mulți zic, domne, dacă noi făceam altfel în primii ani, era lapte și miere. A trebuit să demolezi mult până avea terenul pe care să începi să construiești ceva. Cer iertare tuturor celor care au sperat că vor trăi mai bine, dar suferințele lor au continuat. Iată așadar candidatul Părănoi Vladimir Tudor cu 27,3%. Sătui de sacrificii, mulți au plecat în străinătate. Statisticile au confirmat că exodul românilor a fost depășit în toată lumea doar de fuga de războiul din Siria. Prima dată am auzit de FNI atunci când îmi doream să fac ceva cu suma pe care o aveam la data respectivă și am zis că este o investiție bună. Aruncați în capitalism după zeci de ani în care statul le-a controlat orice mișcare și i-a izolat complet de restul lumii, românii au căzut pradă rapid mirajelor cu care a venit la pachet democrația originală. Țepele erau la ordinea zilei, iar populația n-avea nicio șansă să-și dea seama ce e scrocherie și ce e investiție. În socialism n-aveai nevoie să-ți asumi riscuri, n-aveai. Toți aveau un loc de muncă, primeau o leafă, după ce ieșeai aveai o pensie, n-aveai chestia asta de a analiza tot timpul, bă, ce riscuri am dacă... De când se naște românul până la moarte e legat de bugetul statului. Ieșiți dintr-o lume în care viața le era programată prin decret, impactul românilor cu capitalismul a fost brutal. Dintr-o dată, statul îi voia investitori. Stimați telespectatori, ne aflăm în târg, acolo unde se vinde și se cumpără orice, de la diverse obiecte ale fiecărui oameni care probabil din cauza sărăciei au început să-și vândă ultimele lucruri din casă, printre care încercăm să aflăm dacă se vând și se cumpără și cupoanele nominative de privatizare. Eu le vând de foame, ce, poate să mă condamne cineva? Nu l-aș vinde pentru că la un adică n-aș vrea să cade fraier. Eu nu mi l-aș vinde, dar cred că nici nu am ce face cu el. Cred că e o păcăleală care ne-a mai făcut-o și prima dată și o face în cont. Că l-ai vinde, cum să spui că nu l-aș vinde? Toți vrea să ia bani. Ce să facem? Nu l-aș vinde, ai de mâncare, ce faci cu... Noastră ați cumpăra un cupon de privatizare? Da. Ce o să faceți cu el? Păi nu știm încă. Trebuie să dea o lege ceva ca să știm și noi ce facem cu el. Deci ce sfaturi dacă ne dați? Să luați nou un televizor cu luri. Săranii aia vrea. L-aș da și degeaba, domnule, ca să mă scap de el. După câte am auzit, e un cupon foarte periculos, am citit prin ziare, nu știu dacă e adevărat. De ce? Păi spune că e PCTA 666, fiara diabolică. Chiar aseară am citit într-un ziar. Dumneavoastră ce credeți, este adevărat? Eu, de fapt, sunt credincioasă.
A fost ales acest sistem de privatizare tocmai pentru a suplini cumva și rolul ăsta de educație financiară? Nici pomenală, nici pomenală. A fost pur și simplu o motivație foarte politică. Repet, oamenii veneau din socialism, deci... Și a fost ideea de a accelera. Iar sarcina accelerării pica dintr-o dată pe umerii populației speriată și încă aflată sub șocul Revoluției. Ținuți zeci de ani în beznă, fără vreo informație reală despre economie sau industrie, românii deschideau ochii pentru a vedea doar scumpiri, lipsuri și aceleași cozi de care au crezut că scapă în decembrie 89. Au fost ani cheie din istoria noastră recentă, când s-au construit averi și au apărut primii miliardari. Singurele instituții financiare în jurul cărora gravitau românii pentru a-și proteja economiile erau casele de schimb valutar, pentru că în bănci încă nu putea intra oricine. Deși în principiu băncile fuseseră deschise și pentru relațiile cu clienții persoane fizice, în realitate se dădeau creditele numai direcționate, cu telefoane, cu prietenii, și probabil că asta a fost și unul din motivele pentru care în 97-98 au fost atâtea falimente bancare. Într-un singur an, numai puțin de 12 bănci au dat faliment. În plus, cei care țineau bani în conturi de economii încasau în plin și devalorizarea. Dobânzile pe care le primeau erau de 5-6%, în timp ce rata inflației a stat ani buni între 100 și mai bine de 200%. Capitalismul însă părea că le aduce salvarea. Băncile cădeau, dar schemele piramidale înfloreau. Deghizate în fonduri de investiții, primele escrocherii în masă din România au găsit o generație de victime sigure. Aceste eșecuri umilitoare ale părinților și bunicilor noștri nu ne-au marcat doar copilăriile, ci continuă să influențeze felul în care gândim, cheltuim și economisim. Erau toate economiile lor de o viață întreagă, unii își vânduseră casele, stăteau pe la prieteni și au depus banii acolo. Situația unei familii unde tatăl a omorât-o pe mamă după ce s-a prăbușit fondul, s-a omorât pe el și a rămas în urmă o fată care m-a sunat de curând. Domnul avocat, uite, am situația asta, mi-a povestit cum s-a întâmplat toată nenorocirea când a aflat că s-a prăbușit fondul, a venit, a omorât-o pe mai exact după care s-a omorât el. Din 1992 și până la începutul anilor 2000, scheme piramidale precum Caritas, Delfin, Safi și FNI s-au succedat cu o repeziciune amețitoare. Între 3 și 5 milioane de păgubiți au pierdut împreună cel puțin 3 miliarde de dolari. Totul sub privirea deloc atentă sau chiar complice a statului român. Noi ne-a încurajat CEC-ul. Eu, de exemplu, am avut 20 de milioane și pe urmă m-am dus și am mai depus și eu și fiica mea. Dar și cu sprijinul plin de entuziasm al presei. O urare. Bunul Dumnezeu să facă ca fiecare să înțeleagă că acest circuit Caritas nu este o caceamă. Declanșatorul acestui fenomen la nivel național a fost un reportaj făcut de Tatulici pe TVR la vremea respectivă, care a fost foarte pozitiv. Jurnalistul Florin Danciu a condus Mesagerul Transilvan în primii ani de după Revoluție. Ziarul aparținea prefecturii județului Cluj și mulți ani a prosperat din banii de publicitate încasați de la Caritas. Mesagerul avea format din ăsta mare și aveam la un moment dat vreo 54, 58 de pagini, din care 50 erau cu liste. Adică eram cel mai mare consumator de hârtie la vremea respectivă dintre ziare, adică aveam abonamente, știu că aveam un abonament la Mila 23 în Delta, adică o nebunie. Pe atunci presa încă avea puterea de a mobiliza masele. S-a raliat aproape în totalitate în spatele acestor fonduri. Televiziunea publică n-a făcut excepție. În plus, totul se petrecea cu sprijinul oficial al autorităților statului, mai mici sau mai mari. Eram ziarul prefecturii în 1990 sau 91, da? Poate și asta a creat o anumită credibilitate și au făcut publicitate, au început să dea premiile, cumva a început să ia amploare. Dar amploare, adică vedeam și noi că noi publicam listele, a început o jumătate de pagină, o pagină, 2 pagini, erau cozi pe 5 rânduri, nu știu câte era, pe 1 kilometru, eu intram speriat în redacție. Adică oamenii așteptau să depună. Să depună, da, pentru depuneri, da. Ei, și s-a luat decizia să se mute la o clădire cu 4 sau 5 etaje, dar așa aia a devenit insuficientă și s-a luat decizia să se mute la sala sporturilor. Și atunci, practic, acolo era un asediu continuu, erau mii, zeci de mii de oameni din toată țara. La numai câteva luni după Revoluție, lua naștere fenomenul Caritas.
Era epoca în care toată lumea credea în miracole financiare. Celor care cu greu au strâns ceva bani la saldea în ani întregi de comunism, le se oferea acum posibilitatea să-și îndeplinească visul american, acela de a se îmbogăți peste noapte. Dintr-un aparat, ca să-i spun așa, din casino, s-a transformat într-un aparat la nivel social, promovat de mass media, promovat de autorități. Deci ai scos păcănelele, ca să spun, din clădire și le-ai dus în centrul orașului și le-ai dat și o coloratură așa socială, oarecum, care ar fi susținută de autorități. Și atunci ai generat exact același mecanism psihologic pe care îl are cel care joacă la, nu știu, la păcănele, alte jocuri de noroc, gândind că va bate statistica. Eu eram conștient, nu vreau să mă dau acum, dar eu trăiam o senzație de frică. Adică, deși mă căutau colegi, aveam foarte mulți prieteni. Noi aveam, cum să spun, facilități la depunere, adică nu să stai la coadă, dacă n-am cărat la agenți cu bani pentru prieteni, pentru cunoștințe, pentru ori de mine. E cel mai stupid lucru care poate să existe în lumea asta. Nici un copil, fără nicio cultură, nu poate să gândească așa ceva, că pui un leu și după un an de zile îți dă 4.000 de lei. Nu există, nu s-a inventat o asemenea economie în lumea asta să aibă un asemenea randament. Numărul de țepe e direct proporțional cu apetitul de risc. România au un apetit de risc mult mai ridicat decât occidentali. Nu știam atunci că se poate întâmpla și așa ceva în România. Caritasul a funcționat pentru că nu era interzis de lege. Deci noi în socialism, regula era următoarea. E permis numai ceea ce e prevăzut de lege. În capitalism, regula este, totul este permis, cu excepția celor care sunt interzise de lege. Violența economică și rapacitatea anilor 90 n-au lăsat în urmă doar victime și milionari controversați, ci și convingerea că statul a fost fie părtaș la aceste scheme care au sărăcit milioane de oameni, liniștit când FMI lucrează pentru tine, fie complet lipsit de puteri pentru a-i proteja. Praful și pulberea să se aleagă de toți! De toți! O, că a făcut convenția de râs de norocită! Și fără bani și fără nimic! M-a șocat faptul că cineva a putut să facă acest lucru. Și faptul că cineva a făcut o escrocherie, a furat ceva sau a făcut ceva în afara legii, se poate întâmpla. Dar cel mai mare șoc este că instituțiile statului nu și-au făcut datoria. Mă întreb dacă și asta se poate întâmpla la fel. Fraierul economic e o persoană care oricât de mult ar citi, oricât de mult s-ar informa, va reține numai poveștile de succes și numai câștigurile. Atunci când lucrurile nu merg bine, el se va asocia tot cu poveștile de succes, unde cineva l-a furat. Niciodată el nu a greșit. Să punem fraierul ăsta în ghilimele, poate e peiorativ termen, să zicem naivul economic, pentru că oamenii sunt naivi. Naivi. Cum a putut să spun așa ceva? Că secretarii de stat în finanțe a fost păcăliți de cec. Cum poți să spui așa ceva? Ce fel de secretar, ce fel de oameni ne conduce? Dacă s-a lăsat un copil mic să ne păcălească, deci cum e păcălit? Și garanția asta a statului, sigur că a fost o chestiune covârșitoare, pentru că nu a garantat statul. Ți-vă seama ce mentalitate credulă puteam să avem ca popor și cât de mult ne-a afectat epoca asta comunistă. Ne-a ținut pur și simplu îndobitociți, că ăsta e termenul. Nu are rost să intre în panică. Recapitulez, formula de calcul modificată nu este, activul net al fondului nu se schimbă, bani pentru răscumpărări există, agențiile nu pot fi mărite, că nu se poate, deci să aibă răbdare. E un cuvânt dur, dar înșelăciune cred că este cuvântul de bază. Nu te înșelăciuni din partea statului. Dumnezeu, veniți și depuneți la noi carnetele FNI în original și vă dăm bani. Ei bine, n-au primit niciun leu. Ordonanță de urgență! Ordonanță de urgență! Ordonanță de urgență! Trebuia dată o ordonanță de urgență la vremea respectivă ca toți cei care erau păgubiți cumva să intre în mod automat în dosarul respectiv, lucru care nu s-a întâmplat. Așa au mers lucrurile și încă o parte dintre ele au reminiscențe în zilele noastre. Noi plecăm la mare! Noi
Am asistat atunci la începutul unui fenomen cu efectele căruia trăim și astăzi. După mâna de fier a lui Ceaușescu, acum totul demonstra un stat slab, corupt, incapabil să impună reguli și să ne protejeze. Oamenii erau pe cont propriu. Un element specific societății românești post-90 este disoluția autorității statului. Statul român este slab și un stat slab nu reușește să-i ajute pe cetățenii slabi. La Saltea în România, acolo să pun banii. Deci dacă o să mai am vreodată bani, o să-i țin așa la Saltea în pernă și perna mi-o leg de cap noaptea când dorm, că tot ăștia din stat o să vină să ne fure. Trauma socială s-ar putea să fost mai mare decât numărul propriu-zis al deponenților. Oamenii foarte vulnerabili, de exemplu, la manipulare sunt nu cei care nu procesează informațiile, ci cei care trec printr-o dublă negație. Adică nu se poate să fie așa de simplu. La umbra acestor dezamăgiri s-a închegat o generație a extremelor, marcată de frica față de viitor și apetitul pentru risc, respingerea autorității statului și admirația pentru cei care se descurcă. M-am dovedit a fi cel mai inteligent om din România la vremea aceea pe zona mea de activitate. Și cine a lucrat pentru mine s-a simțit onorat să lucreze pentru un tip de calibrul meu. Îmi pare, scuzați-mi lipsa de modestie. Dom'le, să mergem la Vântul. Vântul era undeva pe Unirii, unde avea el gelsorul. Am mers frumos pe jos, am țipat ce am țipat acolo, nu era acolo. L-a sunat de acolo cine a angajat-o și spunea că e în Delta. Dom'le, dar nicio problemă, mâine la ora 10 sunt aici și vă primesc. Nu vă spun că de la întâlnirea aceea 50 de oameni îl aplaudau la final. N-a fost vreunul care a pierdut bani la femei? Sau v-a jurat? Ba da, au fost. Nu și-a permis niciunul. Și ce, ăla care a pierdut ceva? M-a salutat cu respect. Dar a îndrăznit să aducă vorba? Poftim? A îndrăznit să aducă vorba de problema femei? Mulți. Da? Și le-am explicat cum să facă să nu mai pierdă bani la instituții de genul ăsta. Uite, era ultima întrebare. Crezi că ar mai funcționa un joc de genul ăsta în România astăzi? Fără discuție. Lăcomia și prostia în România s-au mânzecit, nu s-au diminuat. El este omul la care s-a plecat. În România, fraierii nu dispar, doar se rotesc. Dacă unul s-a fript la femei, la ce vreți dumneavoastră, nu-și pune de rușine. El povestește numai lucrurile bune. Când a câștigat, cum a câștigat. Occidentalul începe să vaită și spune că a greșit, că a făcut. Românul în cel mai rău caz spune că i-a dat cineva țeapă. Autoritățile române ar putea în sfârșit să ceară aducerea în țara lui Cristian Sima, brokerul fugit în Islanda. Brokerul susține că din conturile celor care au avut încredere în el ar lipsi aproximativ 3,5 milioane de euro. Acesta spune clar că nu a fugit și nu se ascunde. I was very afraid of what the politicians and the powerful businessmen can do it to my person physically. Și eu am fost acuzat că am făcut schemă Ponzi, deși lumea nu știa care e definiția unei scheme Ponzi. Am putut să faci schemă Ponzi cu câteva sute de investitori, că n-ai cum. Lumea nu știe ce e inflație, lumea nu știe ce e stagflație, ce e deflație, lumea nu știe, nu înțelege raportul dintre șomaj și inflație, lumea nu știe ce e PIB, produs intern brut. Deci totul depinde de educație, dar educația financiară și economică merg mână-mână cu restul educației. Și dacă restul educației e la pământ... Vremurile însă nu așteptau ca românii să recupereze decalajul. Sistemele deveneau tot mai sofisticate. Între timp apăruseră și burse de valori românești. Însă inclusiv investitori cu experiență și figuri emblematice din economie și finanțe pierdeau sume importante în scandaluri răsunătoare. Știți, când vă duceți la spital, vă duceți să vă faceți bine. Și e normal. Sperați să vă faceți bine, dar la spital să mai și moare. Așa și la bursă, mă duc să câștig bani, dar la bursă să mai și pierde. Că dacă ar câștiga toți bani și toți ar face bine la spital, ar trăi într-o lume ideală, dar nu e așa. Pe de altă parte, ce să vă spun, la mine, la intrarea în birou, scria clar, vrei să nu dormi liniștit, investește pe Wall Street. În contractele alea pe care le semnau, scria clar că câștigurile trecute nu garantează câștiguri viitoare. Puteți pierde toți banii. Produsele derivate sunt produse de risc mare. Da, asta e.
intrat în mileniul 3, traumele financiare din trecut continuau să producă efecte. Totuși, pentru prima dată după momentul Revoluției, aveam motive să sperăm. Inflația și șomajul s-au stabilizat treptat după anul 2000, iar țara se îndrepta către UE și NATO. La orizont se întrevedea, după mulți ani, prosperitatea. Locul nostru este în Europa, acolo unde împreună ne vom construi prosperitatea. Vreau să beau cu voi o șampanie Dom Perignon, pentru că România e o țară atât de frumoasă. Azi am fost la Sibiu, a fost minunat. La mulți ani Sibiu, la mulți ani România, la mulți ani Europa. Momentul era unul de cotitură în relația românilor cu banii. Creditele de la bancă deveneau cu adevărat accesibile oricui. După ani de privațiuni, nimeni nu vedea o problemă să-și financeze nou găsita prosperitate din împrumuturi. Se împlinește gândul meu, Tăricianu și Băsescu vin astăzi cu Isărescu să vă aducă un nou leu, leul greu. De pe bancnote au dispărut peste noapte 4 zerouri, dar și astăzi facem calcule în gând, tot în milioane de lei vechi. Înainte ca românii să se dezmeticească și să înțeleagă ce înseamnă leul greu și creditele cu buletinul, criza economică aducea cel mai drastic pachet de austeritate de după Revoluție. În primul rând este vorba de reducerea fondului de salarii pentru tot aparatul bugetar din România cu 25%. Statul arată așa ca un om foarte gras care s-a cățărat în spatele unuia foarte slab și subțirel. Și asta e economia românească. Din tot acest ciclu de greșeli și țepe, pierderi și dezamăgiri, românii au ieșit cu propriile mecanisme de educație financiară, care încă dictează felul în care ne raportăm la bani și la viitor. În studiu s-au identificat 4 tipologii de oameni în funcție de modul în care se raportează ei la bani. O tipologie foarte interesantă este cea a descurcărețului. În jur de 28% din eșantion a fost identificat în tipologia aceasta, adică omul care cumva a învățat să supraviețuiască făcând bani din piatră seacă și din tot felul de oportunități. E o tipologie destul de mult impregnată de românism sau de modul de a funcționa a românilor la nivel de supraviețuire. Sunt niște mecanisme formate și în comunism. Fotbalistul Rică Răducanu ajunsese să joace la un moment dat la Vicola Crevedia și fusese prins la un moment dat că scotea pui din întreprindere și omul către paznic spune: hai că ne înțelegem, tu portar, eu portar. Cam așa. Un fost secretar de stat din SUA, după ce am discutat, zice: vă dau un sfat gratuit. Căutați pe cei care făceau bișniță în socialism și asociați-vă cu ei, că ei aveau spirit întreprinzător. N-am urmat sfatul respectiv, dar era un sfat foarte bun. A doua tipologie este aceea pe care noi am numit-o bon viveur, un fel de carpe diem, dacă vreți. Sunt în jur de 22% din românii cu care am vorbit în acest segment. În general, un segment tânăr, format din oameni care își doresc să trăiască experiențe cât mai plăcute și își doresc să folosească banii în sensul de a se bucura cât mai mult de viață. Acel segment de populație iarăși nu este predispus să facă economisiri. Dimpotrivă, fiind în fază de emancipare, ești motivat să cheltuiești bani pentru, nu știu, vacanțe, ați cumpărat diverse bunuri scumpe și așa mai departe. Atunci vei spune: lumea asta este haotică, nu prea are sens să am încredere în ea, nu prea are sens să economisesc, mai bine să consum. Ce este astăzi în mână nu-i minciună, mâine, cine știe, poate va fi mai rău. O a treia tipologie, cel mai mic segment, 19%, este cea a omului disciplinat în raport cu banii, adică aceluia care tratează banii cu foarte mult respect și ordine și organizare și proceduri. Au ajuns ei la concluzia, din multiple experiențe negative, că ar trebui să se ocupe mai serios, mai bine de bani. În România nu suntem atât de mult de ghidați de recompense, ci de evitarea greșelilor și de pedepse. Pierzi oportunități, ambiguitățile te sperie, te blochează, nu încerci să cauți în impredictibilitate oportunitate de dezvoltare. Și asta este o caracteristică a societății noastre. Stau pe bani, practic. Este capătul celălalt al axei, dacă vrei. Pe parte avem pe descurcăreți care
azi n-au, mâine au și niciodată nu sunt stabili. Pe de altă parte, sunt acești hiperstabili care cumva se concentrează pe acumulare și pe stabilitate și pe evitarea riscului. 31%, cel mai mare segment. Noi ne-am numit segmentul care mai mizează pe armonie în relație cu banii. Există un dram de respect, dar și un dram de plăcere în a cheltui, dar încearcă să le țină pe cele două în echilibru. În afară de această ultimă categorie, ceilalți 70% dintre români sunt mai degrabă descurcăreți, bonviveri sau disciplinați. Tipare financiare nesănătoase, dominate de atitudini extreme, agresivitate, frică și lipsă de interes sau resemnare față de viitor. Împreună, ei formează România de astăzi, care, dacă ar ajunge ca pacient în cabinetul unui psihiatru, ar primi un diagnostic dur. Spune că diagnosticul care l-aș pune ar fi o tulburare de personalitate undeva între zona narcisică și zona borderline. Oscilăm între a ne devaloriza, e ca la noi la nimeni, e îngrozitor în România, ce țară frumoasă, păcat că e locuită de români. Dar în același timp apare reversul, această hiperinflație, românismul, Dacia, valoarea aceasta uriașă pe care uneori ne-o acordăm. Asta ține de sfera, pe de-o parte, afectivă, instabilă emoțională, în care cumperi cumva din impuls, și de sfera aceasta a imaginii, cumva a construi o imagine extraordinar de strălucitoare pentru, de fapt, a ascunde un sentiment de lipsă de valoare foarte profundă pe care mulți dintre noi îl avem. Certeze este probabil cea mai bună personificare a acestui exemplu. Un sat pustiit de oameni plecați la muncă în străinătate, care și-au zidit economiile în pereții vilelor, care mai de care mai spectaculoase. Mai și-s goale. De ce? Că cei tineri sunt plecați. Numai noi bătrâni suntem. Nimeni. Ia, 3 goale, acolo 4. Dar cât costă să ridici una din asta? Dar nu v-am spus. 100 la 200.000 euro. Gata. Deci așa se face aici. Se schimbă moda, vine altul și face. Totul modificat. O pus geamuri de termopane, o luat jos. Păi și-o cumpărat casă și acolo. Au case și acolo. Au case cumpărate, își duc termopane de aici, garduri de aici și recunoști casele în Franța care sunt românești pentru că au toate ca și în România. Mai vin în concediu, când vine? La Sfântă Marie, 15 august. Stau o lună și se duc înapoi. Dar la ce să se întoarcă? Pentru ce? Unde să lucreze? Este unde lucra? Este un serviciu? Că nu-i. Ce să facem dacă nu avem? Am face, dar nu avem posibilitatea să facem. Agricultură nu avem, că nu avem pământul, nu avem teren. Așa un tur. Part-time-uri sunt? N-am văzut. N-am văzut part-time-uri. Uite, să ne concentrăm și pe part-time-uri, pentru că sunt oameni care ar putea să-și mai completeze puțin veniturile și Ridicolul de a cere unui om care trăiește în sărăcie să pună bani deoparte s-a viralizat în ultimii 2 ani. Pentru aceștia, soluțiile trebuie să fie sistemice și susținute. Ce ne-a dovedit și pandemia este că succesul individual nu poate să meargă mult timp deconectat de succesul colectiv. Depindem unii de alții, dacă nu prin sistemul de impozitare, cel puțin prin pacea socială și armonia în societate. În prezent, riscul major vine de la cei care își permit să se gândească la viitor, însă nu o fac. Un element care poate ar putea să facă o diferență pentru mulți dintre noi este conceptul de sacrificiu. Și un lucru de care probabil puțină lume e conștientă este sacrificiul pe care noi îl putem impune asupra copiilor noștri, dacă noi odată ajungi la pensie nu ne putem susține singuri. Povara pe care o putem reprezenta pentru generația următoare. Și nu știu câtă lume conștientizează că generația următoare este mai puțin numeroasă decât generația noastră. Deci dacă noi am fost 3 frați care trebuia să întreținem 2 părinți, generația următoare va fi probabil formată din 1 sau 2 copii
care trebuie să întrețină 2 părinți. Pandemia a adus și anii cu cea mai scăzută natalitate din istoria României. Anul acesta se va actualiza și numărul total al populației rămasă în țară, de la cifra oficială de 19 milioane stabilită la recensământul din 2011. Doar în primele 5 luni din 2022, deficitul înregistrat în sistemul de pensii a fost de 1 miliard de euro. Din cauza acestui deficit, care se va acutiza în următorul deceniu, Comisia Europeană estima, înainte de criza COVID, că datoria publică a României va ajunge la 100% din PIB până în 2030. Pandemia însă a scurtat acest termen cu câțiva ani. Și mai e un fenomen care s-a întâmplat în alte țări. Este acela în care generația copiilor câștigă mai puțin decât generația părinților. Noi, dacă ne uităm la cei 30 de ani pe care i-am trăit, putem trage concluzia greșită că generația copiilor o va duce mai bine decât generația părinților, va câștiga mai mult decât generația părinților și își va permite mai ușor să întrețină generația anterioară. Dar acest lucru nu este dat. Din păcate ne plâng toate satele și comunele și dealurile și locurile copilăriei de oamenii care ar putea să facă ceva. Și totuși, sunt lucruri care se schimbă. Diaspora se întoarce acasă, măcar în vacanțe, cu pretenții care forțează comunitatea locală să se ridice. Românii repatriați, cu școală și experiență de muncă în străinătate, deschid afaceri în țară. Visam tot timpul la chestia asta. Și fain ar fi să ne facem fabricuța noastră, unde să ne putem. M-am dus, prima dată m-am angajat ca și ajutor de bucătar la cei la care am fost în vizită la fermă și cu ajutorul lor am ajuns să fac cursul de fromager în Valais, la Sion. De acolo a început totul, să zic așa. Am făcut cursul, pe urmă m-am mai dus la muncă. Mergeam și pe timpul iernii și la ajutor de bucătar și pe timpul verii la specializare. Că de altfel trebuia să fac, dacă am făcut cursul, trebuia să fac și practica, nu numai teoria. Și practic banii pentru investiții câștigați lucrând în Elveția? Am câștigat lucrând în Elveția și, bineînțeles, diferiți prieteni care m-au ajutat. Nu am vrut să mă duc de la bun început cu bănci și cu credite și pe fonduri nu știam pe cineva care efectiv să mă poată ajuta. E foarte greu cu fondurile, din păcate. Și am mers așa încetut, a fost greu. Încă e mai puțin greu, dar nu mai e la fel de greu ca și la început. Cu ajutorul banilor trimiși din diaspora, familiile rămase acasă au construit comunități noi și au crescut o generație mult mai informată, mai conectată, conștientă și implicată decât cele de dinainte. Tineri care au învățat din eșecurile financiare ale părinților și bunicilor. O să vă dau o veste bună. Mie mi se pare că generația de sacrificiu a dispărut. Mi se pare că acești oameni 30-50 nu mai sunt generația de sacrificiu, nu. Sunt niște oameni care chiar au învățat să se bucure de viață, găsesc tot felul de soluții, muncesc, pot munci în nenumărate feluri, pot munci în România, pot munci în alte țări. România se află probabil în cel mai bun moment economic probabil din istorie. Veniturile medii ale românilor au crescut de 14 ori în ultimii 20 de ani. Dacă România reprezenta 42% din venitul mediu al unor țări ca Polonia sau Cehia, acum suntem la 85% din venitul mediu al acelorași țări. Sunt mult mai deștepți, mult mai informați, mult mai pregătiți. Am fost, dar e bine să fii, mai ai de învățat. Dacă nu te lovești de pragul de sus, nu apleci capul data viitoare. Deci nu înveți, până nu pierzi banii tăi, nu înveți. Știți care e definiția bursei? Bun, e una lui Soros, că bursa e cea mai frumoasă femeie, nu știi niciodată dacă se culcă sau nu cu tine, și e una a mea. La bursă se întâlnesc cu oameni cu bani, cu oameni cu experiență. La sfârșitul zilei, ăia cu experiență pleacă cu banii și ăia cu banii pleacă cu experiența. Simplu. Lucrurile sunt un pic diferite la generația mai tânără, care e mult mai înclinată spre activitate civică și spre cooperare. Familia îi simte ca oameni care au performat, care au ajuns departe și care înțeleg poate mai bine lumea asta.
Lumea cu cryptocurrencies, lumea cu carduri bancare și oferte care de care mai interesante sau complicate. Deci ei devin repere pentru familie, ei ajută familia. Nu neapărat financiar, cât să înțeleagă toate mecanismele lumii moderne. Și asta însă îi și face să înțeleagă un pic mai clar care sunt dilemele casei. Cred că se discută mult mai mult și de la egal la egal cu tinerii, să zicem, de 21 sau 23 sau 25 de ani despre bani, decât se discuta cu decenii în urmă. Eu cred că au învățat că sunt vulnerabili. După criza prin care am trecut, da, 2007, 8, 9, 10, 11, anii respectivi, da? Nu știu dacă au devenit antifragili, dar cred că unii au învățat că trebuie să fii un pic mai atent, că altfel va trebui să mergi să locuiești din nou cu părinții. Am început să învățăm și importanța banilor puși deoparte. Timid, facem chiar și pasul în față. Renunțăm treptat la mecanismele de validare pe care le-am preluat de la generațiile anterioare. Ne gândim cum să ne trăim viața, dar și la ceea ce lăsăm celor care vin din urmă. De aceea e foarte important să stabilești în planul de viață, în planurile financiare, în modul în care îți definești viața, niște benchmark-uri, niște praguri, care să nu fie definite relativ. Pot merge o dată sau de 2 ori pe an, nu știu, în concediu, nu știu unde, să-mi pot duce copilul la o școală bună, să nu am probleme legate de mâncare, de unde să locuiesc și așa mai departe. Dar acum că am o casă sau 2 sau 3, asta nu mai trebuie să fie o mare miză, da? Dacă noi am atinge gradul de economisire al unor țări mai avansate din Europa Centrală, nu vorbim de Europa de Vest, Europa Centrală, precum Cehia sau Polonia, noi am putea să generăm în plus ca produs intern brut în următorii 30 de ani 575 de miliarde de euro. Acest potențial sporit al economiei în 2050 s-ar traduce cu 10% mai mult ca produs intern brut decât dacă nu am reușit acest lucru. Adică și cum am avea 10% din populație în plus, în contextul în care populația noastră de fapt este în declin. Și totuși, rămân riscuri și dezechilibre grave, care ne fac vulnerabili pe toți. Mare parte din bunăstarea resimțită în ultimii ani a fost ștearsă în câteva luni. După șocul pandemiei, 2021 a fost primul an din ultimul deceniu în care creșterile salariale au fost mai mici decât rata inflației. Vor trece câțiva ani până când economia României va crește la fel de spectaculos ca în perioada 2015-2020. Dar mirajul îmbogățirii peste noapte a rămas impregnat în fibra societății. 23% dintre români declară astăzi că investesc în criptomonede. În România funcționează peste 12.000 de săli de jocuri de noroc. Suntem pe locul al 10-lea în lume, după numărul lor. Dependența de pariuri și păcănele este astăzi, în România, considerată de specialiști la fel de extinsă precum cea de alcool.